Doi bărbați răniți grav în urma căderii de la o înălțime de aproximativ 8 metri din telescaunul din Parâng, în timp ce efectuau lucrări de mentenanță. Accidentul s-a produs între primii doi piloni ai instalației de transport pe cablu. La sosirea salvatorilor, cele două persoane erau conștiente, dar prezentau multiple traumatisme. Echipajele medicale ale SMURD și ambulanță le-au acordat primul ajutor calificat. Polițiștii hunedoreni au întocmit dosar de cercetare penală. Prin primele cercetări se pare că cei doi muncitori, în timp ce efectuau lucrări de reparație și întreținere a telescaunului din stațiunea Parâng, ar fi căzut în gol de la o înălțime de aproximativ 7-8 metri ca urmare a ruperii cablului telefericului respectiv. La fața locului s-au deplasat echipajele de intervenție medicală ce au preluat cei doi bărbați, aceștia fiind răniți, și i-au transportat la unitate medicală din Petroșani în vederea acordării îngrijirilor de specialitate, iar polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Petroșani au întocmit un dosar de cercetare penală în acest caz sub aspectul comiterii infracțiunii de vătămare corporală din culpă, nerespectarea măsurilor privind securitatea și sănătatea în muncă și neluarea acestor măsuri, cercetările în acest caz fiind coordonate de către parchetul de pe lângă judecătoria Petroșani. În prezent, starea de sănătate a celor doi muncitori este una stabilă, ei aflându-se în continuare internați în spital. Primăria municipiului Petroșani a demarat o anchetă în acest caz. Cei doi muncitori sunt în spital la Petroșani, sunt în afara oricărui pericol și sunt sub supraveghere medicală. Nu au nimic deosebit, au... Unul dintre ei are două sau trei vertebre, am înțeles, lansate, iar cel de-al doilea are o fisură la o vertebră și la peroneu, dar nu necesită nici punere în gips, nici altceva. Serviciul de administrare a domeniului public și privat, ei sunt cei care deservesc telescaunul și fac cercetările cât ne permite competența în legătură cu ceea ce s-a întâmplat, dar probabil că mai mult ca sigur va fi nevoie de o expertiză tehnică să vedem care a fost cauza. Pentru că telescaunul avea toate verificările, ișciri și săptămânale și lunare și anuale și așa mai departe. Deci totul era în regulă din acest punct de vedere al siguranței. S-a întâmplat ceva, nu știm ce. Până la finalizarea anchetei, telescaunul din Parâng nu va funcționa.